Mr. Martin Lang, thank you so much for joining Radio Free Europe, Radio Liberty. Martin Lang from the Domnule Lang, Quakers. ați fost în panelul de vorbitori ai unei dezbateri din cadrul Forumului Mondial al Democrației de la Strasbourg, organizat de Consiliul Europei, pe tema influențării votului în alegeri prin fake news și dezinformare. Ați oferit un exemplu prin ceea ce face organizația dumneavoastră, care desființează știrile false despre migranți și refugiați. These people are some of the most discriminated people in Europe, despite the fact that they are protected in theory. Munca noastră în drepturile omului se concentrează acum asupra migranților și refugiaților din Europa, o categorie pe care noi o considerăm cea mai discriminată din Europa, deși pe hârtie sunt protejați de toate organizațiile de protecție a drepturilor omului. Sunt victime ale discursului de ură și discriminării în mediul online, iar asta este foarte rău, pentru că toate aceste comentarii pline de ură și răutate se răspândesc foarte repede online și au un impact asupra a ceea ce gândesc oamenii în stradă. Am văzut asta în Germania, de exemplu. Ca urmare, am pus pe picioare un proiect numit Alege Respectul, care încearcă să creeze o atmosferă mai pozitivă legată de refugiați și migranți în mediul online. Încă nu am găsit soluția la contracararea limbajului violent online. Mulți oameni cred că ar trebui pur și simplu să ștergem comentariile. Nu cred că este soluția cea mai bună. Dacă ștergem comentariile, nu oprim oamenii în a fi rasiști sau xenofobi. De aceea, noi încercăm să ne aducem contribuția la un discurs pozitiv online. Concret, punem la dispoziția publicului date statistice de necontestat legate de migranți și refugiați, care demontează miturile negative despre aceștia. Am făcut acest lucru înaintea alegerilor europarlamentare și am ajuns să convingem 1,1 milioane de votanți să meargă la vot, însă neavând în minte ura de migranți. Cum a funcționat exact? Am postat pe site-ul special creat, chooserespect.org, o listă cu miturile despre migranți pe care practic le-am desființat cu date statistice. Apoi, le sugerăm oamenilor cu exemple concrete cum să schimbe tonul unei conversații prin utilizarea unor formule mai civilizate și respectuoase. Ne adresăm mai ales celor care sunt expuși în viața de zi cu zi urii și xenofobiei și injectăm iubire și compasiune în experiența lor online. Positive and more civil language. And it was essentially a way of reaching out to people in a place where they might only be exposed to hate and xenophobia and injecting a little bit of compassion and of love into their online experience. Și totuși, Quakerii sunt o grupare religioasă, un fel de sectă. Grupările religioase au locuri de cult, de regulă, locuri unde își practică ritualurile și împărtășesc valorile și credința. Cum e cazul dumneavoastră? Well, firstly, I should say I'm not a Quaker. I just work for the organization, the Quaker Council for European Affairs. Mai întâi să spun că eu nu sunt un Quaker. Doar lucrez pentru o organizație, însă pot spune că Quakerii au o manieră foarte interesantă de a-și exprima credința. Se întâlnesc în fiecare duminică, dar în loc să citească dintr-o carte sau să cânte un cântec, meditează și reflectează în liniște. Este o anumită deschidere. Fiecare crede în ce vrea. Unii cred în Dumnezeu, alții au o abordare mai spirituală a religiei. Noi suntem foarte angajați politic, ca atare ceea ce facem noi se numește diplomație tăcută. Noi nu predicăm. Nu vorbim la Națiunile Unite, Geneva sau Bruxelles despre Dumnezeu în munca noastră, dar suntem inspirați de valorile noastre, care sunt pacea, compasiunea, drepturile omului și iubirea. Diplomație tăcută. Ne place să creăm spații în care participanții din societate pot participa la dezbaterea unor teme de interes, să ne luăm timp să reflectăm, să vedem unde se îndreaptă lumea. Politica poate fi foarte confrontațională și divizată, mai ales acum când o bună parte din discursul politic are loc online. Ceea ce facem în Bruxelles este să creăm acest spațiu de dezbatere. Nu impunem un punct de vedere, ci doar facilităm acest spațiu de dezbatere. Este ceea ce numim diplomația tăcută. So what we do in Brussels is we create a space where people can come and gather, often from different perspectives, and they can discuss the problems facing peace and human rights in Europe in a constructive way. And we don't set out to influence, we just create a space for it to happen, and we allow those conversations to happen and for positive and well-considered outcomes to emerge. That's what we call quiet diplomacy. My last question, and I'll get back to Ați the spus event. în cadrul Forumului Mondial al Democrației de la Strasbourg, dedicat fake news și felului în care acestea influențează democrația, că există două feluri de media neprivate, media publică și media de stat. Pentru mulți dintre noi este același lucru. Nu este așa și pentru dumneavoastră? Și dacă nu este, care dintre cele două este cea credibilă?
un aliat al cetățenilor împotriva fake news. Credible. Well, I wouldn't want to generalize. There are good journalists in every country and in every organization, and as long as the journalistic integrity is there, I think that individual journalists can do good work wherever they are. Nu vreau să generalizez, sunt jurnaliști buni în orice țară și în orice organizație, dar există o diferență între media de stat și media publică, într-adevăr. În multe țări din Europa, inclusiv în țara mea, Marea Britanie, suntem foarte norocoși să avem serviciul public de radio și televiziune, care are o independență editorială, numirile din structurile de conducere nu sunt făcute de guvern sau de parlament, iar banii nu vin de la stat, ci de la oameni, de la cetățeni. Serviciile media de stat sunt finanțate direct de către guvern, ca atare sunt influențate politic. Dar există ceea ce se numește adevărul obiectiv, adică adevărul care se bazează pe fapte, pe realități. Iar organizații ca a noastră asta fac. Pun la dispoziția publicului date statistice și fapte concrete, realități, singurele care sunt în măsură să desființeze dezinformarea și știrile false. What we're trying to do is to show people the facts which have been peer-reviewed, which have empirical evidence to support them in saying, look, regardless of what your opinion on the policy, these are the facts about the people.